Faceți cunoștință cu Andrei Ivanov, un tânăr plin de ambiții profesionale care și-a îmbunătățit experiența școlară cu ajutorul unei burse Erasmus. Student în cadrul Universității Politehnică a București, el a studiat vreme de un an într-o țară nordică. Spune că experiența a fost fascinantă. Am fost în Finlanda, în Turcu, în sud-vestul țării. Nu e așa de frig pe cât crede lumea. Am făcut cursuri de master, deși eram în ciclu de licență. Majoritatea subiectelor erau pe partea de inginerie medicală, biomedicină, chestii de genul ăsta. Și pot să zic că m-am întors cu rezultate bune de acolo și cu multă experiență nouă. Interacțiunea cu studenții din alte țări și profesorii finlandezi pentru Andrei nu a fost o problemă. Le-a spus cu mândrie că este român și a stabilit punți de prietenie. Am avut niște task-uri ca la un loc normal de muncă. Proiectul în care am lucrat eu viza securitatea datelor în niște procese industriale. Experiența în Finlanda a fost prilej și de distracție. Sporturile de iarnă sau spectacolul inedit al cerului oferit de aurora boreală au fost surprinse în pozele mărturie ale unei experiențe unice. Dincolo de descoperirile făcute pe pământ nordic, Andrei spune că își dorește o continuare a studiilor cu masterul făcut tot în străinătate. Scopul este însă unul nobil. Vrea ca munca sa în cercetare și programare să fie pusă în slujba cercetării românești din zona medicală. Anne Catherine Isaacs este unul dintre oamenii care au pus bazele procesului Bologna, despre care vorbim și astăzi, mecanismul care a stabilit criteriile ce au făcut mult mai ușoare atât studiile universitare în altă țară, cât și recunoașterea diplomelor și cursurilor absolvite. The mobility has developed enormously in Europe and other countries, largely thanks to the Erasmus program, which is a European Union project. I think that one of the most important things that a student or a person can do is to have the experience of seeing the world from a different perspective. So being able to be mobile, going to another country, studying there, realizing that people are thinking different things, they're seeing things from a different point of view. Well, that is what really opens the mind. La noi însă lucrurile se mișcă mai greu. Unul dintre motive este chiar aspectul financiar, deoarece sunt foarte costisitoare. În general, o mobilitate este o experiență de neuitat și implică foarte multe oportunități de dezvoltare personală, profesională. Ajungi să-ți extinzi mult mai mult cunoștințele și, bineînțeles, și o limbă de circulație internațională, pentru că, în general, mobilitățile sunt în limba engleză sau altă limbă de circulație internațională. Așadar, noi încurajăm foarte mult mersul în mobilitate și credem că ar trebui să se întâmple constant, dar de multe ori studenții încă sunt reticenți din multe puncte de vedere. Pe lângă teama de necunoscut și ideea de ieșire din zona de confort, la alegerea unui program de tip Erasmus mai există și motive financiare, pentru că de multe ori bursa pe care o primesc studenții nu este suficientă. Asta pentru că valoarea ei este stabilită ținând cont de costurile din țara din care pleacă studentul și nu de cea în care se duce. Pentru asta ar fi nevoie, crede Tamara, de o rezolvare la nivel european.